să se ducă cu Dar v-am pus boabe. Ce-i? Geloasă. Geloasă. O lăsăm pe Bela, nu uitați nimica, Bela, că o iubim, Bela. Bela e mică. Da. O iubim pe Bela? O iubim? E iubim pe Bela. Uite că Bela te iubește. E pusi de Bela Pusi la fata. Mi-a murit telefonul. De Bela Pusi. Și hai când faci cu blițul.